Galațiul se îmbracă în strai de sărbătoare. Cete de colindători vor străbate orașul în lung și în lat în perioada 22-27 decembrie. Sănile lui Moș Crăciun vor fi prezente pe străzile orașului, iar ajutoarele moșului vor împărți daruri tuturor copiilor. În noaptea dintre ani, gălățenii se vor bucura de focuri de artificii, la rondoul Micro 40, Parc Elice și platoul de la Sala Sporturilor. Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la interviurile Reperul TV. Sunt Aura Cristian. Invitatul meu din această seară este domnul Nelu Vicleanu, numerolog. Bună seara și bine ați revenit! Bună seara! Nu știu dacă este o coincidență sau nu, dar anul trecut ne-am întâlnit exact în aceeași dată. Iată că s-au aliniat planetele, ca să spun așa, și ne-am întâlnit tot așa la sfârșit de an, dar tot pe 21 decembrie. Fiind o zi de 2, sub vibrația 2, există chiar o lege a lui 2, un eveniment care se produce într-o zi de 2, de 11, de 20, el 29, el are tendința să se repete peste 2 zile, peste 2 săptămâni, peste 2 luni, peste 2 ani. Deci are tendința să se repete. Asta este foarte, foarte interesant, și atunci dacă vă programați vreodată vreo intervenție chirurgicală, să evitați asemenea zile sub cifra 2. Pentru că să nu mai avem de-a face e și posibil, altă dată. Da, e posibil să se repete. E bine, deci știu să țină minte și telespectatorii noștri să evităm data de 2 când avem probleme, în general, din acestea. Domnule Vicleanu, suntem aproape de sfârșitul anului 2021, un an puțin mai bun decât 2020, având în vedere contextul pandemic, dar vine și anul 2022. La ce să ne așteptăm? Dacă facem o comparație, putem spune că este un an mai pozitiv, mai productiv, mai pașnic, și dacă privim din perspectiva astrologiei chinezești, anul viitor va fi un an de tigru care are în componența lui elementul de foc. Acest element de foc, odată cu anul 2018, cu zodia câinelui, a fost pus în mormânt, iar acest element este elementul bucuriei, a veseliei, a optimismului, a gândirii pozitive. Iar din 2018, de la sfârșitul acelui an, omenirea a fost privată de acest element al optimismului. Am intrat în anotimpul de iarnă, cu anul porcului, 2019-2020, terminăm anul acesta, anul bivolului 2021, terminăm cu anotimpul de iarnă, anotimp de iarnă care a adus pesimism, neîncredere, nu mai spunem umbra întunecată a fricii, frica fiind emoția apei, acoperișit întreaga omenire, și acum prezența focului care se află în interiorul acestei zodii tigru arată că lucrurile se vor debloca, arată că începem să facem pași noi. Plus că este posibil, inclusiv această pandemie, să se mai stabilizeze. De asemenea, fiind un animal de călătorie, tigru va debloca tot ce înseamnă călătorii, mișcări. Chiar noi, ca oameni, vom fi tentați să facem mai multe exerciții. Anumite industrii care țin de foc, cum este industria frumuseții, industria show-biz-ului, și tot ce înseamnă călătorii, transportatori, navigatori, vânzători stradali, poștași și agenți de vânzări, comerțul, toate acestea se deblochează, și atunci sunt semne bune, însă nu trebuie să ne așteptăm la un boom economic, la o redresare economică peste noapte, pentru că încă lucrurile nu sunt chiar atât de dezghețate, și abia, din punct de vedere astrologic, 2025 aduce perioada de boom economic, dar important că acum apar speranțele și această tendință spre pozitiv, spre lucruri benefice. Deci suntem cumva pe drumul cel bun, mergem spre partea pozitivă, dar mai avem încă de așteptat. Înaintăm cu pași mici, nu spre cu pași mici, bine. Pentru că în același timp anul acesta este un an, din punct de vedere numerologic, guvernat de cifra 6. De asemenea, în tarot, 6 reprezintă îndrăgostitul. Și lecția, pentru că fiecare an aduce o provocare și fiecare an are un dar spiritual. Provocarea anului viitor va fi dată de vibrațiile cifrei 6, o cifră a angajamentului. Și aici cele mai mari provocări
inclusiv în plan individual, vor fi să ne ținem angajamentele, promisiunile, să ne ținem de cuvânt. Însă în plan universal, pentru că noi vorbim aici de karma colectivă, de vibrațiile universale, va trebui ca toate autoritățile, toate instituțiile, toate organizațiile naționale și internaționale să-și respecte angajamentele. Pentru că am văzut cu toții în ce lume trăim, o lume guvernată de sărăcie, de foamete, de conflicte violente și nu există decât un singur vinovat de toate acestea, omul. Și atunci noi trebuie să dăm dovadă în primul rând de solidaritate socială. Chiar la sfârșitul lunii octombrie, dacă ne aducem aminte, un membru al Organizației Mondiale a Sănătății chiar spunea că este un lucru foarte rău, chiar imoral, incorect și nedrept ca Europa să beneficieze de a treia doză de vaccin în condițiile în care întreg continentul african este ignorat și care trăiește din donațiile străinilor. Și este incorrect pentru că pandemia nu este numai în Europa, ci este peste tot în lume. Și dacă ignorăm un asemenea continent, noi nu vom scăpa de acest virus. Deci acesta ne aduce în primul rând nevoia de solidaritate. Va trebui să empatizăm mai mult, să fim solidari și cu cei în nevoi. Apoi, un semnal de alarmă este dat de contextul climatic, pentru că și numerologic, dacă ne gândim, cifra 2 guvernează apa. Apa care vine cu un deficit de apă potabilă, la ora actuală 800 de milioane de oameni nu au acces la apă potabilă. De asemenea, poate să vină, pentru că într-un an cu aceeași vibrație a tigrului din 2010, știm că am avut acel tsunami din Indonezia, de asemenea, focul care reprezintă cifra 6 poate să aducă probleme cu încălzirea globală, de asemenea erupții vulcanice și ultimele două cifre din anul universal 22 sunt guvernate de elementul 4, adică pământ, pământul începe să se miște. Iar dacă privim retrospectiv, din perspectiva astrologiei chinezești, la anul tigrului, tigru de apă, pentru că noi aceea zodie se repetă într-un interval de 60 de ani de 5 ori, conform teoriei celor 5 elemente, și anul acesta avem tigru de apă, dar a mai fost în 2010 un tigru de metal, a mai fost în 1986 un tigru de foc și toți acești ani, dacă ne uităm, pur și simplu accesăm Wikipedia ce evenimente semnificative s-au produs în acești ani, o să vedem lucruri mai puțin plăcute și să vă dau doar câteva exemple. 1986, da? Tot un an de tigru, cu tremur a fost foarte mare în Haiti, da? Un adevărat masacru acolo cu 200 de morți, 330 de răniți, 1 milion de oameni fără adăpost, un cutremur de 7,7, apoi cutremurul din Chile de 8 grade cu 525 de morți, dar a fost cel mai puternic cutremur din ultimii 50 de ani, încât a reușit chiar axa pământului să o devieze și din această cauză ziua este mai scurtă cu 1,26 de microsecunde. Nu mai spunem de, fiind animal de călătorie, va trebui să avem grijă la călătorile cu avionul, pentru că de asemenea, într-un asemenea an, se pot întâmpla foarte multe prăbușiri și avem exemple din istorie. Tot în urmă cu 60 de ani, două avioane Air France 117 s-au prăbușit cu 113, respectiv 130 de oameni la bord. În America, iarăși un avion aparținând companiei American Airlines s-a prăbușit la decolarea din New York, când a încercat să decoleze. Tot în America, un avion militar cu vreo 45 de oameni la bord, apoi un alt avion aparținând American Continental. Deci vedem că lucrurile pot să fie și puțin negative și cel mai important să ne gândim și la Cernobâl, 1986. Deci tot un an, apoi racheta Challenger, da? Și aici este știm cu toții, am văzut, chiar dacă eram copii, am văzut acea transmisie televizată a lansării rachetei Challenger, lansată într-o zi de 28, era al 10-lea zbor în cadrul misiunii și la secunda 73. Vedem 10, 10, 10 erau peste tot. Apoi, spuneam legat de animal, fiind animal de călătorie tigru,
accidente de tren, cel mai grav accident din istoria Olandei, s-a produs tot în anul Tigrului și de asemenea un alt accident în Japonia, aproape de Tokyo, în care au fost implicate trei trenuri, două de persoane și un marfar. Deci, vremea poate să fie furtunoasă. Ca un tigru imprevizibil, iar tigrul reprezintă și elementul vânt și atunci poate să aducă o vreme deosebită, taifunuri, așa cum a fost în Hong Kong, taifunul Oana, care a creat foarte multe victime, tot în 1962, tot într-un trigu de apă, așa și cum a fost inundate și în Hamburg, inundate și în, și în Barcelona. Deci, problema, dincolo de ce spuneam, nevoia să ne luăm un angajament, în primul rând, față de cei din jurul nostru, față de cei care sunt în situații critice, în primul rând, trebuie să ne luăm angajamentul față de natură. Anul acesta, știm cu toții, s-a elaborat un amplu raport de către experții ONU, care au analizat și analizează din anii 90 tot ce înseamnă schimbări climatice și au emis un raport foarte înfricoșător, da, și care a trebuit să luăm în considerare, cod roșu pentru umanitate, exact așa se cheamă raportul experților ONU, în care se demonstrează fără echivoc că noi oamenii suntem responsabili de tot ce înseamnă aceste dezastre climatice, dezastre care nu se vor estompa, chiar dacă s-a ales ținta de 1,5 grade privind încălzirea globală până în 2050, dar indiferent ce am face acum, tot nu putem să schimbăm ceea ce înseamnă aceste secete prelungite, urmate de furtuni și toate acestea vor afecta întreg Pământul. De aceea, anul acesta se va milita foarte mult pentru îmbunătățirea condițiilor de mediu, pentru reducerea noxelor. Da? Să ne gândim că acești ultimii 5 ani au fost cei mai călduroși, pornind de când se fac analize statistici din anul 1850, deci au fost cei mai călduroși ani, apoi nivelul de bioxid de carbon este imens, nu a mai fost așa se spune de 125 de milioane de ani și de asemenea aceste temperaturi care sunt în creștere, care pot crește nivelul mării și oceanelor. Și atunci noi oamenii trebuie să ne preocupe foarte mult natura. Și anul acesta exact asta ne spune. De asemenea, când vorbim despre natură, trebuie să ne gândim și la animale, da? Unde iarăși problema animalelor va fi pusă în dezbatere, pentru că sub aceleași vibrații, putem spune și din punct de vedere numerologic, în 1922, tot cum dar 2 și vibrația 6, atunci a dispărut tigrul siberian din Coreea, ultimul urs grizzly de California. Și atunci oamenii vor fi foarte preocupați și de animale. Să ne gândim o coincidență iarăși foarte stranie, sau poate nu este absolut deloc, deci anul 6, a 6-a poruncă este să nu ucizi. Și în a 6-a zi a creației, omul a creat animalele, da? A creat animale, a creat păsările cerului, da, peștii mării, vitele și i s-a dat omului să le stăpânească. Și atunci acest lucru va fi foarte mult luat în seamă de către autorități care vor înăspri și vor pedepsi mai aspru rele tratamente aplicate animalelor. În același timp se reduce foarte mult habitatul, da? La 15 secunde se defrișează la nivel mondial un hectar de pădure, braconajul este în floare, se vânează excesiv și atunci chiar sunt în pericol foarte multe specii. În același timp, 6, dacă îl desenăm, e un pătraș cu două laturi deasupra, înseamnă o casă, da? Și atunci casa, căminul, familia va fi prioritatea noastră în acest an. Deci vom fi foarte preocupați de cei dragi, să îngrijim pe părinți, pe bunici, pe copii, pe nepoți, adică celălalt este mai important. Și atunci iarăși trebuie să dăm dovadă de solidaritate, să-i sprijinim pe ceilalți. Familia noastră presupune inclusiv familia socială, familia politică, de asemenea, fiecare ar trebui să se implice, dacă se poate, într-un proiect comunitar, în donații, în acte caritabile,
pentru că celălalt este mai important în acest an. Fericirea socială, binele colectiv, orientarea către celălalt va fi cheia succesului nostru. Dacă vrem să ne îndeplinim visele, anul acesta va trebui să punem pe celălalt pe primul loc. Iar când vorbeam de o casă, poate să însemne dacă foarte mulți dintre noi s-au gândit anul acesta să-și cumpere o casă sau să-și schimbe reședința, orașul, țara, anul viitor este momentul potrivit să facă acest lucru. De asemenea, este un an potrivit să-ți decorezi casa, pentru că 6 este guvernat și de Venus, zeița frumuseții, oamenii vor avea, vor fi mai sensibili la frumos, vor avea gust estetic și atunci apar foarte multe preocupări să ne înfrumusețăm într-un fel casa. 6 din perspectiva numerologiei indiene este și numărul rugăciunii, este numărul inimii și atunci putem să ne facem în casă și un sanctuar, un loc al nostru sacru unde să ne rugăm, să facem o meditație, să ne strângem cu toții la masă, să strângem cât mai bine relațiile să avem grijă de toți din jur. Cei care sunt născuți pe data de 6 vor fi favorizați? Da, pentru că în general anul acesta cei care vor avea succes mai mult sunt 6 fiind o cifră feminină pasivă, o cifră pară, cei născuți într-o zi de 2, 4, 6, 8 vor avea mai mare succes sau dacă sunt născuți sau au cifra destinului 2, 4, 6, 8, cifra destinului se calculează foarte simplu, adunăm cifrele care compun data nașterii. Apoi spuneam că fiecare an are o provocare care este 6, dar are și un dar și anul acesta darul este 22, adică 4 și atunci toate persoanele născute într-o zi de 4, de 13, de 22, de 31 vor avea și ei foarte mult succes. Iar din perspectiva astrologiei chinezești, persoanele de metal yin, adică persoanele care s-au născut într-un an care se termină cu cifra 1, 51, 61, 71, 81, 91, 2001, 2011, da? Toate aceste persoane se spune că vor avea un nobil, un înger care vine din cer, care îi sprijină, care îi protejează și care ajută să-și pună în practică toate proiectele. În același timp, anul acesta, dacă ne gândim tigrul de apă, este și o stea academică și atunci tot ce înseamnă cercetare, inovații, pionerat, inteligența, înțelepciunea, gândirea creativă este foarte mult pusă în valoare, așa că toți copiii care se vor naște în anul 2022, toți vor avea această stea academică în hartă. Asta nu înseamnă că vor lua note foarte mari la școală, dar ei vor fi foarte curioși, sclipitori, inteligenți și vor dori să se împlinească în domeniul cercetării științifice, dacă se poate să fie acei deschizători de drumuri, acei pioneri. De asemenea, interesant este iarăși faptul că apa este asociată și cu astronomia și anul viitor vor avea loc niște evenimente de remarcat. NASA a alocat niște sume colosale pentru activități de descoperire a unor lumi noi, de explorare a Pământului, dar mai ales în februarie, care este chiar luna Tigrului, în cadrul misiunii Artemis, se va demara procedurile pentru a readuce oamenii pe lună, ceea ce este un lucru deosebit și de asemenea Agenția Spațială Europeană își propune ca anul viitor să trimită o primă navetă spațială pentru a studia planeta Jupiter, planeta Jupiter care guvernează însăși elementul lemn care este al tigrului și acea navetă spațială va zbura 7 ani și jumătate până va ajunge în proximitatea planetei Jupiter și vedem această iarăși coincidență între Jupiter, lemn și exact misiunea care se produce anul viitor, pentru că tot în asemenea ani de Tigru în America, în 1962, a fost și lansat primul satelit de telecomunicație care a permis transmisiunea televiziunilor, posturilor TV la distanță. Deci, din perspectiva descoperirilor științifice, este un an foarte, foarte bun. Revenind iarăși la nivel personal, mulți oameni se vor căsători,
Da, pentru că este o arcană a cuplului, o arcană a căsătoriei. Cei care sunt singuri pot să-și găsească sufletul pereche. De asemenea, multe familii se vor consolida. Acolo unde existau certuri, conflicte, e posibilă o reconciliere, dar de asemenea se pot întâmpla și foarte multe divorțuri. Vestea bună este chiar dacă divorțezi, există posibilitatea să-ți reînnoiești foarte ușor relațiile, pentru că este un an, în primul rând, relațional, este un an al frumuseții, spuneam, al dragostei, și din această cauză industria divertismentului, industria frumuseții va cunoaște o dezvoltare înfloritoare. Dacă vrei să schimbi coafura, vrei să-ți îmbogățești garderoba, vrei să participi la o prezentare de modă, anul viitor este perfect, pentru că exact asta este în tarot, arcana 6, îndrăgostitul, este chiar arcana modei, arcana locului și de asemenea este și arcana plăcerii. Deci anul viitor vom dori să facem doar lucrurile din plăcere, inclusiv la job. Dacă ai un job în care atmosfera este plictisitoare sau nu-ți place, ai un coleg nepoliticos, ai un coleg nesuferit, poate chiar vei dori să schimbi și jobul. Tocmai datorită faptului, pentru că 6 este și cifra plăcerii. În arcana 6, îndrăgostitul, toate persoanele se ating, iar știm, atingerile ne dau acea senzație de plăcere. Legat de bani, la nivel mondial, este posibil ca inflația în continuare să crească, să fie fulgerătoare. Băncile centrale s-ar putea să nu mai facă acea infuzie de capital și atunci se pot întâmpla și anumite falimente, anumite societăți se pot închide datorită creșterii prețurilor și datorită competiției. În același timp, 6 îl cuprinde pe 15, iar 15 în tarot este arcana diavolului, care este arcana fricii, da? Gândiți-vă și la anul, dacă ne uităm 2022 și tăiem acel 0, rămâne 222, iar 222 ori 3 ne dă exact 666. Uitați-vă acum la Omicron. Omicron, da, este a 15-a literă, da, din alfabetul grecesc, da? Și de asemenea a 15-a literă din alfabetul latin și fiind a 15-a literă, este asociată iarăși cu diavolul. Iar diavolul este Duhul Întunericului, da? Este acel prinț al Întunericului și aduce frica. Și atunci, anul acesta, vom continua să ne confruntăm cu diverse frici. Am văzut când a apărut Omicronul, a fost o panică și o frică la nivel mondial, da? Într-o secundă... Având în vedere contextul pandemic, a întregit cumva frica generală. Exact, pe da, care acest lucru. Și atunci va fi frica de moarte, frica de boală, frica de coronavirus, frica legată de creșterea prețurilor și vedem această scumpire la nivel mondial. Vedem criza energetică, da, care se cronicizează și atunci este bine să ne păstrăm optimismul, da, să avem o atitudine constructivă, pentru că, în general, ne-am dorit foarte mult să spunem lucruri pozitive. Ne-am dorit foarte mult să vedem schimbări în bine. Poate sunt în anumite paliere și anul viitor, pentru că cifra 6 este și o cifra spiritualității, atunci oamenii se pot aplica mai mult către Dumnezeu. Spuneam că este și cifra rugăciunii, poate oamenii vor reîncepe și acesta este un lucru benefic, să meargă în pelerinaje, la tempre, la biserici, mănăstiri, așrame, pentru a se reculege și în același timp să încercăm să ținem strâns legătura cu cei din jurul nostru. De asemenea, anul 2022, ultimele două cifre 2022 ne duc cu gândul la arcana nebunul, 22 din tarot, care este pelerinul, care este călătorul, care nu are naționalitate, da? Care nu are frontiere și atunci este posibil ca acest virus în continuare să meargă cap. Peste tot. Acum spuneam nevoia de solidaritate socială, cum povesteam despre Africa și un lucru îmbucurător, dacă China s-a oferit să ofere un miliard de doze de vaccinuri, Africii au oferit deja 200 de milioane de doze. Chiar zilele acestea, Uniunea Europeană implementează și ea un program COVAX,
prin care va pune la dispoziția întregii planete 100 de milioane de doze de vaccinuri. Adică aceste genuri de gesturi ar trebui să conteze anul viitor. Să încercăm să dăm dovadă de empatie, să ne deschidem inima, să fim plini de compasiune față de cei din jur și, cum spuneam, să avem grijă și de planeta noastră. Da? 6 este și cifra inimii și a intuiției. Da? Și mai mult ca oricând anul viitor trebuie să ne ascultăm dorința inimii, da? Și ceea ce ne spune vocea interioară. Adică să nu ne lăsăm, impregnați de vibrațiile celor din jur și întotdeauna să ne conectăm la sinele nostru interior, să ne ascultăm inima și intuiția, pentru că restul nu contează. Pentru că anul viitor trebuie să ne asumăm responsabilitatea, trebuie să ne asumăm angajamentele, pentru că arcana 6 îndrăgostitul este o arcană de angajament și atunci, odată pentru totdeauna, trebuie să dăm și noi dovadă de responsabilitate și să ne asumăm ceea ce facem. Bun, dar avem această triplă de 2. 2, 2, 2. Spuneați că acolo unde este cifra 2 nu este neapărat bine. Gândiți-vă, dacă ne referim iarăși la Biblie, da? La zilele creației. În fiecare zi a creației, Dumnezeu spune ce a făcut, după care spune și a fost bine. Când ajunge la ziua a doua a creației, nu mai spune nimic. Nu mai spune nici că a fost bine, nici că a fost rău. Pitagoreicii asociau cifra 2 cu începutul răului. Adică ne chemăm un vas care este spart, care este divizat. Și atunci este posibil și o anumită segregare a societății. O anumită polarizare a societății. Și vedem deja, vaccinați, nevaccinați, cei cu certificat verde, cei fără certificat verde. Și toate aceste lucruri se pot petrece, această segregare a societății și pe un fundal dat de vibrațiile nebunului, care el este un personaj antisocial, este un personaj care nu are nicio conduită morală, este în afara normelor societății și atunci este posibilă o amploare a mișcărilor anarhiste, inclusiv în Statele Unite și în Europa de Vest, cei care contestă valorile capitaliste. Am văzut abordarea pozitivă care se produce în Belarus legat de cei care protestează, dar și sunt de asemenea întruchipează într-un fel sau altul acest curent anarhist, ei încearcă să se împotrivească și să pună la îndoială, pentru că oricum noi, în general, ne-am pierdut încrederea în autorități, în instituții și de aceea spuneam, ei trebuie să-și asume responsabilități reale. Pentru că este posibil ca tot acest anarhism să degenereze în acțiuni violente, în atacuri teroriste, demonstrații sângeroase și vedem mai tot timpul la televizor, da, proteste, oameni în stradă, tocmai datorită polarizării societății. Da? Și atunci este nevoie ca instituțiile, autoritățile să ia măsurile necesare, pentru că altfel se va produce un divorț, o ruptură socială. Suntem într-o epocă, am intrat deja în epoca informației, da? Informația circulă, am văzut cum oamenii se mobilizează pe rețele de sociale, sunt atâtea filmulețe care circulă și toate acestea pot încuraja acest curent revoluționar anarhic și atunci se pot întâmpla foarte multe lucruri neplăcute la nivel social, politic și la nivelul chiar a unei întregi țări. Cine vor fi norocoși din punctul de vedere al cifrei destinului de anul viitor? Spuneam, în primul rând, cei care au cifra destinului pară, da? 2, 4, 6, 8, deci cifrele pară, ele vor fi favorizate. Spuneam, cei care sunt născuți într-o zi de sub vibrația 4, da? 4, 13, 22 și 31. Iar din perspectiva astrologiei chinezești, să nu credem că dacă suntem născut în anul tigrului și vine anul nostru al tigrului, este un an bun. Dimpotrivă, este ca o comoară, toată lumea vrea să ne o fură și atunci este un an foarte agitat, cu multe schimbări. Schimbi casa, schimbi domiciliul, schimbi partenerul, deci cei născuți în anul tigrului vor trebui să fie pregătiți mental pentru schimbare. Iar norocoșii ar fi cei născuți în zodia cal și zodia câine, pentru că tigru, cal, câine formează un triunghi de foc,
De aceea și foarte multe dezastre de foc într-un asemenea an de tigru. Să ne gândim în 2010, cel mai mare dezastru pe care l-a cunoscut Statele Unite ale Americii din punct de vedere ecologic, o platformă de foraj aparținând lui British Petroleum a explodat, da? Asta înseamnă focul. De asemenea, foc poate să însemne, tot așa cum s-a întâmplat în urmă cu 60 de ani, un incendiu la o mină din Pennsylvania, care timp de 250 de ani va arde, deși în acest moment focul din acea mină arde, așa cum s-au mai întâmplat și alte prăbușiri de mină. Iar dacă tot am spus de prăbușiri, să ne gândim în 2010 acea avalanșă din Peru, de s-a desprins o bucată din ghețarul de pe vârful unui munte, a antrenat pietre, bolovani și a ucis 4.000 de oameni. O altă zodie care este favorizată anul acesta este zodia porc. Deși e născut în zodia porc, sunt norocoși pentru că tigrul și cu porcul sunt prieteni. De asemenea, trebuie să ținem seama și de acele persoane născute în luna februarie. 3 februarie, 5 martie este tot o lună a tigrului și atunci acele persoane vor avea foarte multă agitație la job. E posibil să se producă acele schimbări la job. De asemenea și cei care sunt născuți în luna august, luna maimuței, pentru că cel mai defavorizat semn anul acesta este maimuța. Deci cei născuți în zodia maimuței vor trebui să fie prevăzători, pentru că este un an dificil. Acești ani dificili se repetă din 12 în 12 ani și mai ales trebuie să aibă grijă la călătorii, pentru că fiind animale de călătorie, atunci nu ar trebui să practice sporturi riscante. Să facă parapantă, parașutism, să conducă noaptea, să facă scufundări, deci ar trebui să fie prevăzători, iar anul acesta direcția mai puțin favorabilă este nord-est, da? Deci ar fi de preferat să nu facem călătorii către această direcție nord-est, pentru că în nord-est, în Feng Shui, aici se află Marele Duce și atunci ar trebui în momentul în care negociezi, stai la masă sau dormi, să ai direcția nord-est în spatele tău. De asemenea, iarăși o direcție căruia trebuie să acordăm o atenție deosebită anul acesta este direcția nord. Dacă avem un dormitor în nord, poate ar trebui să ne mutăm în altă cameră. Aici zboară cele 3 ucideri care aduc ghinion legat de relații, ghinion legat de bani, ghinion legat de sănătate și de asemenea un alt punct cardinal care vizează bolile este sud-vestul. Dacă avem în casă un bătrân sau o persoană bolnavă și patul se află în poziția sud-vest, ar trebui să o mutăm de acolo. Anul acesta, centru casei, biroului, clădirii, centru unui oraș, centru unei întreprinderi, a unei societăți, este foarte afectat și atunci ar trebui să evităm zona centrală. Da? Acolo se adună energiile stelei, așa zise, 5 galben, o energie foarte nefavorabilă. Nu sunt vești foarte bune pe care le dați pentru anul 2022, dar nici nu vreau să-i îngrijorăm pe telespectatorii noștri. Și totuși să le spuneți, este un an mai bun decât 2021? Da, cu siguranță va fi, pentru că spuneam, prezența acelui foc ne aduce, deci ne aduce și acea speranță, acea încredere și acest foc deblochează într-un fel sau altul și economia anumite industrii. Am văzut zona de cercetare, da, zona de știință care va cunoaște o amploare deosebită, am văzut partea academică, acea stea academică, spuneam de anumite industrii care țin de comerț, țin de călătorii, de navigație. În plan personal am văzut contează și frumusețea, dacă vrem să facem o operație estetică, să apelăm chiar la chirurgie plastică, că anul viitor vom înghesui în dulap cât mai multe cosmetice, cât mai multe parfumuri, vom dori să ieșim cu prietenii în oraș, pentru că în tarot, arcana 6, îndrăgostitul, este și o arcana a prietenilor. E prima arcană din tarot unde apar trei personaje la același nivel și atunci vom dori
să ieșim cât mai mult cu prietenii. Și spuneam, foarte important, anul viitor va domni această atmosferă casnică, domestică. Toți vom încerca să strângem cât mai mult legăturile familiale, să avem grijă de coconul nostru familial și, foarte important, spuneam, să ne luăm angajamentul, da, să fim responsabili nu numai față de noi, ci și față de ceilalți și față de întreaga natură. Ce să facem ca să ne ferim de probleme, să ocolim problemele? Păi exact acest lucru, să ne luăm angajamentul, da, să ne creștem stima de sine, pentru că foarte important este, chiar foarte multe boli autoimune s-a descoperit că sunt legate de stima de sine, și atunci anul acesta este foarte important să ne recăpătăm încrederea în noi înșine, pentru că cu cât ne iubim mai mult, cu cât ne cultivăm mai mult încrederea în noi și cu cât ne îmbunătățim sistemul imunitar, pentru că din punct de vedere al sănătății 6 se referă la sistemul imunitar și de asemenea apa, fiind un tigru de apă, ține de sistemul imunitar, bine, mai ține de rinichi, vezică urinară, organe genitale, și atunci în momentul în care noi ne cultivăm stima de sine, ne iubim mai mult, toate acestea vor arăta calitatea ceea ce atragem. Spuneam anul acesta să ne ascultăm foarte mult vocea interioară, să ne ascultăm intuiția, ea este ceea ce contează, și de asemenea să lucrăm cu emoțiile noastre, pentru că 6 este o cifră feminină, emoțională, o cifră indecisă, o cifră a incertitudinii, a dualității, pentru că nu știi ce să faci, nu știi ce să alegi, de aceea în tarot spuneam că arcana 6 este îndrăgostitul, care este pus în situația să aleagă, dar el este total nepregătit, are 17 ani, este pus în situația de a face o alegere, a plecat de acasă, a uitat să-și ia și pantalonii pe el și ciorapii, dar trebuie să faci o alegere. Și atunci trebuie să ne luăm angajamentul, angajamentul față de noi înșine, față de celălalt, față de relație, față de căsătorie, că e vorba să ne luăm angajamentul. Și atunci, dacă dăm dovadă de intuiție, ne deschidem inima cu compasiune, cu dragoste pentru celălalt, atunci anul viitor poate fi un an foarte benefic. De aceea noi vedem care sunt vibrațiile anului viitor, aceste date de cifra 6, o nevoie de armonie, de reconciliere, în care planul social contează foarte mult, și dacă noi ne aliniem la această energie, noi suntem pe linia destinului acestei cifre și vom avea mult mai mult succes. Când vom simți toate aceste influențe? Începând cu ce dată? În general, chiar dacă anul calendaristic începe pe 1 ianuarie, vibrațiile care impregnează la nivel colectiv acest an, putem spune că deja au început. Deci, de regulă, prin luna octombrie, noiembrie, deja se fac simțite. Și am văzut omicronul, da? Deci, arcana, cifra 6, care spuneam include pe 15, arcana 15, diavolul, arcana fricii și imediat ceea ce a creat. Și am văzut deja cifra 15, care se regăsește în omicron. Am înțeles. Nu mai sunt foarte multe zile până la sfârșitul anului, dar totuși, la ce să ne mai așteptăm în aceste ultime zile de la anul 2021? Fiind în anotimpul de iarnă, să ne aducem aminte, COVID-ul, da, a fost declarat oficial în decembrie 2019, da, când eram tot în zodia șobolan, o zodie care reflectă anotimpul de iarnă, apa, și ca emoție, frica. Da? Aceasta este emoția asociată fricilor. Știm, faci pe tine de frică, atunci rinichii slăbesc, da? De asemenea, și cum, când omul moare, se întâmplă același lucru, da? Pentru că în rinichi sunt sediu energiei vitale, acea energie pe care noi am primit-o moștenire de la mamă, care noi nu o putem schimba, nu o putem modifica, da? Fiecare dintre noi s-a născut cu anumite baterii, da? Să spunem așa. Și cât te țin, atât te țin. Tu poți să mai îmbunătățești, să spun așa, prin exerciții fizice, prin sport, prin exerciții de respirație, să-ți mărești nivelul de energie. Dar energia vitală cu care vii, acea, nu o poți schimba. Deci, această perioadă, încă suntem în perioada de iarnă, oamenii încă nu sunt foarte încrezători, încă sunt pesimiști, da? Frica este cea care ne domină, și atunci trebuie să așteptăm primăvara. Din perspectiva astrologiei chinezești, primăvara începe cu 3 februarie, da? Când se schimbă anul chinezesc,
din punct de vedere zodiacal. Și atunci noi, exact așa cum a fost în luna noiembrie, și decembrie și ianuarie poartă cam aceeași vibrații, dar cum spuneam, e posibil ca vibrația energetică a cifrei 6 să-și facă deja simțită prezența și să încercăm să dăm dovadă de solidaritate. Spuneam chiar zilele acestea, Uniunea Europeană a implementat acest program COVAX, deci a realizat că degeaba Europa este toată vaccinată și cu a treia doză, da, care spuneam, secretarul general ONU a spus că este foarte imoral, incorect și nedrept acest lucru, atât timp când Africa, poate 7-8% din întreg continentul este vaccinat și nu au acces, nu au capacitate de producție, iar noi aici în Europa folosim chiar booster-ul. Să nu uităm că astăzi este 21 decembrie, este solstițiul de iarnă. În ce mod ne influențează această dată? Tot din perspectiva astrologiei chinezești, sunt zile care ar trebui să le evităm. Și întotdeauna sunt zilele când se schimbă anul, da? Cum va fi 3 februarie. Zilele când se schimbă anotimpurile, când se face trecerea de la primăvară la vară, de la vară la toamnă, la toamnă la iarnă. De asemenea, zilele de echinocțiu și solstițiu au o încărcătură deosebită. Și atunci nu trebuie să luăm decizii majore, decizii foarte importante în asemenea zile, cum este solstițiu și echinocțiu. De asemenea, când sunt eclipsele de soare, de lună, iarăși sunt foarte importante. În sensul că atunci ar trebui mai degrabă să ne cufundăm în rugăciune, în meditație, da, să desfășurăm o activitate spirituală, pentru că nu sunt zile potrivite pentru decizii majore. Să mă căsătoresc, să mă duc la un interviu, să îmi cumpăr o casă, să semnez un contract important. De asemenea, o altă zi care ar trebui să ținem seama să o evităm, sunt zilele de 15 ale lunii. Pentru că ziua de 15 ale lunii este guvernată de zodia diavol. Da? Și într-o asemenea zi, da? A necuratului, este bine să eviți să iei decizii majore. Iar din punct de vedere statistic s-a observat că și ziua de 11 ale lunii este o zi cu o încărcătură karmică deosebită. Să ne aducem aminte 11 septembrie, 11 martie, tsunami. Deci sunt, dar în această zi este mai degrabă o zi de reculegere, de meditație. Este o zi în care ar trebui să fii tu cu tine și doar să proiectezi lucrurile în viitor, dar să nu treci concret la acțiune. Da? Este un timp mai degrabă de introspecție, de analiză, de reculegere, o zi de bilanț, dar nu trecem la fapte. Adică nu este o zi în care să iei asemenea decizii importante cum le enumeram și pe celelalte. Care este sfatul numerologului pentru 2022? Sfatul meu este să vă ascultați inima, să vă deschideți inima către ceilalți, să dați dovadă de mai multă înțelegere cu semenii voștri, să manifestați mai multă empatie, mai multă compasiune. Asta nu înseamnă că dorim să-i vindecați pe ceilalți, uitați să vă vindecați pe voi înșivă. De asemenea, este momentul să vă explorați propriile emoții, da? Este 6, o cifră emoțională și atunci suntem mai în contact cu emoțiile noastre și cu ceea ce vrea cu adevărat sufletul nostru. Să vă ascultați inima, să vă ascultați intuiția și să aveți grijă de cei dragi și nu numai, ci de întreaga planetă, care, exact așa cum spunea și secretarul general ONU, semnalele de alarmă sună asurzitor în acest moment. Deci, pur și simplu, acel raport cod roșu pentru omenire ne spune unde suntem acum și încotro ne îndreptăm. Suntem într-o groapă și în continuare săpăm adânc. De aceea, grija față de planetă, da, stai la semafor, dacă poți oprește motorul, da? Cobori din mașină să-ți iei o cafea, oprește motorul, da? Sunt lucruri simple, mărunte, apoi colectarea selectivă a deșeurilor și fiecare știe mai bine ca să salvăm într-un fel sau altul planeta. Pentru că suntem nu în al 12-lea ceas, în al 20-lea ceas și suntem responsabili pentru copiii noștri și pentru generațiile următoare. Eu vă mulțumesc pentru prezența în emisiune. Vă mai aștept aici să ne dați vești bune despre ceea ce urmează și să sperăm că anul 2022 nu va fi atât de periculos cum este tigrul
Un animal imprevizibil. Imprevizibil. Să sperăm e că se mai domolește. Care nu știi că noi dă drumul la o săgeată, spui că stă cu minte, dar tigrul deodată devine foarte agresiv. Bun, să sperăm că, având în vedere tigrul de apă, că este mai domol emoțional. Ca apă, exact. Vă mulțumesc încă o dată, vă doresc sărbători cu bine și vă mulțumesc mai aștept aici. Mare drag. Vă mulțumesc și dumneavoastră, doamnelor și domnilor, și vă doresc o seară plăcută tuturor.